Unul la dispoziție pentru a produce rezultate extraordinare în viața personală sau profesională. În emisiunea trecută am abordat un subiect de mare actualitate, managementul spitalicesc, și l-am avut ca invitat pe Claudiu Lupău, managerul Spitalului Municipal din Beiuș. Un spital cu o adresabilitate destul de mare, peste 100.000 de oameni, și cu o pondere semnificativă a pacienților proveniți din mediul rural, pe o arie destul de extinsă de comunități locale. Mai concret, am vorbit despre una dintre problemele reale cu care se confruntă majoritatea organizațiilor, în special cele spitalice, și anume calitatea resursei umane, capacitatea de adaptare a acesteia la noile condiții sociale pe fondul unui fenomen care impactează pe toată lumea: lipsa de predictibilitate. Am concluzionat la finalul acestei emisiuni că, până la urmă, axul central al unui spital, cum spunea Claudiu, este medicul, motiv pentru care am făcut managerului Spitalului din Beiuș invitația de a participa la emisiunea noastră, însoțit de cei care au un rol esențial în viața noastră a tuturor, medicii. Claudiu, îți mulțumesc că ai acceptat invitația noastră și le mulțumesc totodată și celor doi medici prezenți în emisiune. Mulțumim și noi pentru invitație. Mulțumim și noi. Le mulțumesc și eu pe această cale colegilor mei că au acceptat invitația ta și sper ca cele două emisiuni pe care ne-am propus să le realizăm împreună să fie un mic exemplu despre modul în care se poate realiza, dacă vrei, o sinergie între o viziune de management puțin altfel, axată foarte mult pe monitorizare, pe control, pe indicatori de performanță, și o viziune medicală care vine din experiență, din competență, din expertiza unor medici. Spun asta pentru că nici nouă, pe parcursul anului trecut, nu ne-a fost foarte ușor să ne obișnuim unii cu alții, să relaționăm unii cu alții, să empatizăm unii cu alții, ca la final să putem să facem pași firavi spre o echipă. Zonei medicale, sunt sigur că nu i-a fost ușor să digere un stil de management axat pe o monitorizare și un control al indicatorilor de performanță, așa cum nici mie nu mi-a fost deloc facil să mă ancorez în realitățile de multe ori destul de dure cu care se confruntă mediul spitalicesc. Cred că am învățat unii de la alții, avem în continuare de învățat unii de la alții, iar scopul pentru care suntem datori să facem asta este unul care nu lasă loc de ezitări, și anume nivelul actului medical orientat spre pacienți. Ca să-ți dau un exemplu, de câte ori sunt pus în situația să iau o decizie, mai ales în zona medicală, îmi place să iau feedback de la medici cu experiență din spital. Acum, Sorin este unul dintre ei. Ce pot să spun e că orice discuție pe o speță de genul ăsta între mine și Sorin nu durează minute. Durează zeci de minute, poate chiar ore, pornim de multe ori de la divergențe și până la urmă ajungem un acord în care fiecare facem pași înapoi în scopul unei decizii cât mai corecte pentru spital, implicit pentru pacienții noștri. Mulțumesc, Claudiu, pentru introducerea făcută și aș vrea să prezint și invitații noștri. Am să încep cu garda tânără, așa cum te-am auzit că îți place să spui, și am să o prezint pe doamna doctor Nechita Romocea Andreea, absolventa Universității de Medicină și Farmacie Iuliu Hațeganu, promoția 2012, cu pregătirea ulterioară în Centrul Universitar din Oradea, în perioada 2013-2019. Din octombrie 2019, medic specialist obstetrică ginecologie, și doamna doctor deține competențe în ultrasonografie obstetricală și ginecologică și colposcopie. Din decembrie 2021 este șeful secției obstetrică-ginecologie la Spitalul Municipal Beiuș. Sper că am spus corect tot ce am spus. Bun. Așa este. Și doctor Ianceu Cornel Sorin, medic primar chirurgie generală, șeful secției chirurgie la Spitalul Municipal Beiuș din iunie 2021, absolvent UMF al Cluj-Napoca din anul 2001, preparator universitar, specialitatea urgențe medico-chirurgicale, perioada 2003-2011, angajat al Spitalului Municipal Beiuș din 2011, cu competențe în chirurgie laparoscopică și 10 ani experiență în programul de prelevare și transplant de organe. Deci doi clujeni de mei până la urmă. Da, așa este. Bine ați venit din Bine nou. v-am găsit. E o plăcere să te întorci întotdeauna în Cluj. Mă bucur. Sunt multe amintiri. Mă bucur.
Aș vrea să încep cu Sorin, o să-mi permit să vorbesc și cu voi așa cum vorbesc cu Claudiu. Cu Claudiu mă știu de mulți ani, însă îmi sunteți dragi, mai ales că sunteți deja clujeni de mei, vă simt. Sorin, la emisiunea precedentă, managerul spitalului îmi spunea că la venirea în spital a găsit legea lui Pareto foarte bine ilustrată. 20% din oameni generau 80% din rezultat. Sunteți cu siguranță și tu ești cu siguranță unul dintre medicii cu nume și cu renume în zonă și nu numai. Ești un medic apreciat și căutat. De ce crezi că se întâmplă asta? Sunt 10 ani de muncă și în acești 10 ani consecvența și modul, nu să vă spun, modul continuu de pregătire și modul de abordare a discuției și a discursului în fața pacientului aduce foarte mult. Trebuie să faci în așa fel încât să aduci bolnavul și să-l aduci în zona lui de confort, pentru că de multe ori în fața medicului pacientul se pierde. Pacientul vine cu frică, vine cu teamă și are, în prezența bolii, are și o angoasă. Și dacă nu-l aduci în zona de confort, nu reușești să relaționezi cu el, îl pierzi. Pacientul se îndepărtează și în momentul respectiv adresabilitatea automată a medicului și a spitalului scade. Din punctul acesta de vedere, am încercat, inclusiv în perioada de pandemie, într-o perioadă grea, să fac tot posibilul să nu îmi abandonez pacienții, cu ghilimele de rigoare, să nu-i abandonez. Să vadă că acel telefon e deschis tot timpul și că cineva îi răspunde. Și dacă are o problemă, cineva va fi acolo să-l ajute. Asta a fost modul în care am reușit în acești 10 ani să construiesc o rețea de pacienți și o rețea de colaborări cu medici de familie, cu specialiști din alte centre universitare, în special cu Clujul, în ultima perioadă și cu Timișoara, pentru că e modul în care poți să ajuți oameni. Și trebuie să pui ca și medic, bine zicea domnul manager că într-adevăr axul central al spitalului e medicul, dar uităm că elementul principal al sistemului sanitar rămâne pacientul. Dacă uităm acest lucru, încet, încet vom pierde. Da. Lăudabil. Și felicitări pentru asta. Andreea, Da. ce te-a încurajat pe tine să faci pasul spre spitalul din Beiuș? Ce ai găsit în spital în momentul venirii tale? Și mă refer aici atât la nivel de dotări, dar mai ales la nivel de resurse umane, de procese, de comunicare, de muncă în echipă. La terminarea rezidențiatului am început colaborarea cu o clinică privată din Oradea, clinică la care nu aveam posibilitatea de a efectua proceduri chirurgicale sau de a asista nașteri. Din dorința de a nu mă rupe de această ramură chirurgicală a specialității pe care mi-am ales-o, am ales drumul Beiușului. La momentul sosirii mele pe secție, dotările în spital erau aproximativ aceleași care există în momentul actual. Dar vreau să menționez aici că în momentul de față, echipa de secția de obstetrică-ginecologie din Cluj se află într-un amplu proces de renovare. În ceea ce privește resursa umană, pot să spun că predominau ușor stările conflictuale, iar comunicarea nu se realiza atât de liber precum se desfășoară în momentul de față. Și aici pot să zic că este și meritul lui Claudiu, care a încercat să faciliteze această comunicare atât între angajații spitalului, cât și între angajații spitalului și medicii de familie. Eu cred mult în ideea de multidisciplinaritate și un concept care a apărut în România abia de câțiva ani. Așa e. Și consider că pacientul trebuie privit ca un ansamblu cu toate patologiile pe care le are. De aceea consider că munca în echipă și multidisciplinaritatea reprezintă viitorul medicinei în România. Lăudabil și faptul că ai reușit să aduci partea asta de muncă în echipă din alt sistem, pentru că ai lucrat într-un alt sistem înainte în care asta era pe primul loc și faptul că ajunge și în spitale este extraordinar. Știu că imediat după ce ai preluat conducerea spitalului, parcă, dacă bine știu, te-a numit pe tine șeful secției de chirurgie și atunci managerul și-a justificat decizia prin respectul și promovarea performanței.
Cum ai făcut pasul de la medic la liderul unei echipe medicale? Și care sunt principiile după care îți coordonezi echipa? În primul și în primul rând, după numirea în funcția de șef de secție, am luat o hotărâre foarte altruistă. Și anume, am început să deleg din competențe. Adică am pus din nou lucrurile în ordinea firească. Am izolat cel mai important lucru. Am pus asistenta șefă, cea care coordonează tot colectivul de cadre medii. Am pus-o separat și am dat atribuții clare. Și nu numai atât că i-am dat atribuții clare, dar i-am dat și anumite pârghii de control a activității. Și toate relațiile care se desfășoară între medici și asistente, infirmiere și tot restul secției se desfășoară prin asistenta șefă. Nimic nu se întâmplă fără o asistentă șefă. Spunea un medic mai în vârstă că o secție poate funcționa oricând fără șef de secție. Pentru că fiecare medic din secția aia are conștiința parafei, conștiința faptului că va răspunde pentru acea parafă și pentru actul medical. În schimb, fără o asistentă șefă pusă la locul ei și susținută de șeful de secție, secția nu va funcționa niciodată cum trebuie și în parametrii normali. Asta este primul lucru care l-am făcut. Și în al doilea rând, am încercat să nu fiu șef. Am încercat să mă debarasez de această meteahnă care au mulți. Am ajuns șef și acum o să vă arat eu. Nu. Am încercat să iau pe fiecare exact așa cum este, să văd plusurile și minusurile, să încerc să elimin minusurile din mers și să-i pun în valoare pe fiecare în funcție de ce poate el în plus. Nu, o organizație funcționează ca și o echipă, ca un puzzle. Nu poți să ai într-o echipă 11 sau 10 Cristiano Ronaldo sau 10 Messi. Nu ai cum. Corect. Nu ai cum. Trebuie să ai și oameni care să dea pasă, trebuie să ai și oameni care să centreze. Ăsta e motivul pentru care mi-am făcut basket înainte și știu ce înseamnă să ai o echipă. E foarte important să găsești pârghia și modul de a relaționa cu ei și să-i faci să vorbească între ei, să relaționeze și să-și mențină o relație. Și cel mai greu lucru a fost să-i fac să înțeleagă că o treime din viață și-o petrec la locul de muncă. Și dacă o treime o lăsăm acolo, hai să ne o facem plăcută. Exact ca și șederea acasă. Da. Ăsta a fost modul de abordare. Și modul de a conduce. Și îmi place tare mult analogia cu echipa și cu terenul, apropo de basket și cu sportul. Într-adevăr, așa este. M-aș întoarce spre Andreea acum și te-aș întreba, știu că deși ești la început de drum, beneficiezi de un mare capital de încredere din partea echipei manageriale a spitalului. Conjunctural, am înțeles că ești și medicul șef al secției ginecologie. Cum ai primit tu această promovare și care a fost mesajul medicului șef de secție, Andreea Nechita, către oamenii pe care îi conduce? Și care sunt principiile de bază ale tale pe care vrei să le implementezi în secția respectivă? Într-adevăr, beneficiez de un capital de încredere mare din partea conducerii și pe această cale doresc să le mulțumesc pentru această oportunitate. Recunosc că titulatura de medic șef de secție m-a luat total prin surprindere, iar primul sentiment care m-a încercat a fost acela de teamă că nu mă voi descurca și că nu voi face față provocării. Dar sunt o persoană căreia i-a plăcut dintotdeauna să învețe, așa că am ales să dau tot cea mai bun din mine și mi-am promis mie că voi face tot ce ține de mine ca să fiu demnă de această titulatură. Mesajul pentru colectivul secție ar fi acela că împreună putem progresa, împreună suntem mai puternici și împreună putem fi mai buni. Munca individuală nu poate substitui munca în echipă. Iar din punctul meu de vedere, munca în echipă presupune comunicare, colaborare, încredere, respect, factori care, folosiți cu tact, pot conduce la eficiență. De asemenea, consider că membrii unei echipe trebuie să dețină anumite abilități și cunoștințe, astfel încât să aibă un scop comun.
liderul are sarcina de a delega responsabilități tuturor membrilor săi, dar și trebuie să-i facă să-și înțeleagă fiecare și să-și conștientizeze apartenența lui la grup. Filozoful american Henry David Thoreau scria că este foarte simplu să formezi o echipă și acesta fiind doar începutul unei comunicări, unei grupări. Începutul drumului. Da, începutul drumului. Faptul că îi menții într-un loc reprezintă progresul, Da. iar faptul că îi faci efectiv să lucreze împreună reprezintă succesul. Deci ideea de a funcționa împreună, într-adevăr, este simplu, poate să-i aduni, să-i pui la un loc, dar să mergi cu ideea Să asta funcționeze efectiv. a la lung, cum s-ar zice, este provocarea majoră. M-aș întoarce din nou spre Sorin și ar spune că din ceea ce am aflat, am avut așa informații de culise, vii din spate cu experiență consistentă în medicină, implicit în munca cu oamenii. Și acum, în calitate de șef de secție, o mare parte din munca ta este și are ca obiect coordonarea oamenilor, orientarea lor spre procese care să producă un rezultat, să genereze rezultatul așteptat. Într-o emisiune anterioară l-am întrebat ceva pe Claudiu, am aici întrebarea și aș vrea să-ți adresez și ție aceeași întrebare. Care crezi că sunt cele mai nocive atitudini pe care oamenii le au de regulă și care împiedică evoluția și care amână rezultatele așteptate? Claudiu îmi spunea generic că este vorba de indisponibilitatea oamenilor în a schimba viziunea asupra muncii, o rezistență la schimbare manifestată sub diverse forme. Cu ce te-ai confruntat tu de-a lungul carierei tale? Ego. Ego. El vine dintr-un mediu privat în care vine mai ușor să schimbi. În schimb, în lumea medicală există, din păcate, acest ego. Și vine din experiență, din vechime, din cutume. Cu ce m-am confruntat? Există, într-adevăr, o rezistență la progres, la nou. Da. Fiecare om se simte bine în zona lui de confort. În momentul în care evoluția presupune să ieși din zona de confort, e greu să scoți un om după o anumită vârstă din zona de confort, dar poți face altceva. Se folosește experiența într-o altă zonă. Să utilizezi aturile într-o altă parte. Nu trebuie tras pe linie moartă sau nu trebuie neapărat exclus. Trebuie luat așa cum e. Dacă nu poți să-l schimbi, îl iei așa cum e, dar îi găsești ceva de făcut. La fel și pe partea cealaltă, cu cei tineri. Ce un prieten foarte bun de-al meu, un chirurg de obicei e periculos în două perioade ale vieții. În prima perioadă, la începutul carierei, când ar face de toate, dar nu are experiența necesară, și la sfârșitul carierei sau în momentul în care depășește punctul de maturitate chirurgicală și devine rutinat. Problema este să scoți pe ăștia tineri, pe cei tineri, să-i aduci cumva, să-i scoți din zona de confort și să-i aduci într-o zonă în care ei să aibă încredere că există unul în spate care o să-i prindă de mână sau care o să-i ajute. Dacă faci treaba asta, poți să crești la rândul tău lideri. Ăsta e scopul unui lider, din punctul meu de vedere, să creeze lideri. Să transmită mai departe leadership-ul și să nu se aghețe în mod absurd de opoziție. Înțeles. Poziția de șef de secție o poziție temporară care, eu zic că e o boală de care te poți vindeca foarte ușor. Da, dar ego-ul la unii poate ar fi... Ego este invers proporțional cu gradul de cunoaștere. De acord. Deci ego este extrem de prezent în domeniul vostru. E adevărat și în mediul privat. N-ar zice că lipsește cu desăvârșire, dar probabil că mediul spitalicesc este pregnant.
Ne apropiem de finalul acestei prime emisiuni cu voi, medicii. Ne-ați împărtășit astăzi din experiența voastră, din ce ați încercat să faceți fiecare la nivelul spitalului în care munciți. Eu concluzionez o abordare cu o mentalitate evoluată a modului în care vă vedeți voi rolul pe care îl aveți în comunitatea din țara Beiușului. Claudiu, m-aș întoarce din nou la tine și, în ciuda stilului tău de management orientat spre performanță, care, așa cum spuneam și în emisiunea trecută, poate deranja, se pare totuși că, așa cum spuneai, oamenii performanți, oamenii verticali pot genera împreună schimbarea unei mentalități despre care vorbim până la urmă și pe care o așteptăm de ani buni, nu doar în sistemul medical. Discuția de azi și evoluția spitalului din Beiuș demonstrează lucrul acesta. Care crezi că este ingredientul de bază, care asigură până la urmă conectarea angajaților spitalului la valorile comune ce țin de calitatea muncii orientată către pacient? Dincolo de competențe, de abilități, de comunicare și relaționare, pentru mine punctul de plecare în acest proiect, ca de altfel în întreaga mea carieră, a fost și va rămâne încrederea. Fără încredere, nimic sustenabil nu se poate construi. Ca manager, poți să ai o atitudine defensivă, să fii suspicios, să nu acorzi încredere și asta să transmiți oamenilor. Sau poți să fii open mind, deschis, empatic și să acționezi în consecință. Eu am preferat mereu să acord încredere necondiționată oamenilor și să fiu extrem de deschis și de flexibil. Acum, depinde de fiecare dintre ei ce fac și cum gestionează capitalul de încredere pe care îl acorzi. Și, în ultimul rând, cum îl returnează. Rata de retur a unui capital de încredere, până la urmă, dă satisfacție unui manager și, până la urmă, generează rezultatul. Ce pot eu să-ți spun că în primul an al meu de manager în spitalul din Beiuș, rata de încredere mi-a fost returnată peste așteptări, ceea ce se vede și în evoluția spitalului. Ambulatoriu integrat, spitalul, spitalizarea de zi, spitalizarea continuă, numărul de pacienți care se adresează zilnic serviciilor noastre este pe un trend foarte bun și asta este încă o demonstrație de încredere, de data asta a pacientului în nivelul actului medical din spitalul nostru. Ai adus vorba despre pacient. Va trebui să încheiem emisiunea, timpul s-a apropiat de final, dar ne revedem într-o emisiune viitoare. Vă mulțumesc și aș vrea în emisiunea viitoare să ne axăm pe pacient, pe destinatarul final al muncii voastre. Vă mulțumesc! Mulțumim și noi! Extraordinare în viața personală sau profesională. Aplicarea afacerilor bine, iar clientul ca persoană sau unul la relații interpersonale prin care un face rezultate unul la dispoziție pentru a produce rezultate extraordinare în viața personală sau profesională.